Bună dimineața! Este un locușor extraordinar. Este Este liniște. Auziți? Cât de liniște e. Se aude râul. Este extraordinar. Este un loc minunat. Undeva departe. Departe de oraș. Departe de nebunie. Departe de gălăgie, de mașini. Inclusiv este departe de tehnologie. Doamne, cât mi-ar place să-mi trăiesc viața într-un astfel de loc. Pe de altă parte, ca să poți să întreții și să ai un astfel de loc, ai nevoie de parte financiară bine structurată. Nu e ușor. Părinții mei au grijă de acest loc și doar ei știu câtă muncă și cât efort depun. Asta mă duce cu gândul la o întrebare pe care o am de foarte multe ori. Oare poți să faci în viață ceea ce îți dorești și ceea ce îți place și să ai și bani din lucrul ăla? Oare unde este limita dintre a face ceva, a-ți face jobul doar pentru bani și a face ceva ce îți place și din care să poți să câștigi? Mi-ar place la nebunie să pot să fac bani din ceea ce îmi place. Un singur exemplu aș putea da, să pot să stau aici, în liniștea asta, să pictez, iar după aia picturile mele să fie valorificate în bani. Sau mi-ar veni multe lucruri în minte ce aș putea să fac și să-mi placă. Mă fascinează liniștea asta. Păsărelele. Este atât de frumos. Este atât de liniștitor. Este mirific. Lucrurile astea le simt așa ca un dar de la Dumnezeu. Când putem să ajungem aici și să ne bucurăm de această minune și conlucrarea lui Dumnezeu cu oamenii, mă energizează, mă umple de energie și de pace și de liniște.